Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău cel Sfânt. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns această rugăciune aducem Ție. Noi, păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv, și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru, și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale, și numele Tău îl chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-l nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce ne dăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Prea curatului Tău chim ne închinăm bunule, cerând iertare păcatelor noastre, Hristoase Dumnezeule, că de voie ai binevoit a Te sui cu trupul pe cruce, ca să scapi din robia vrăjmașului pe cei ce i-ai zidit. Pentru aceasta, cu mulțumire, strigăm că de Tine, Cel ce ai venit să mântuiești lumea, Mântuitorul nostru, slavă Ție! Ca neosândit stând înaintea Sfântului Tău jertfelnic, să jertfim jertfa cea fără de sânge, că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, în numele Domnului Preasfințite Părinte, binecuvântat. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Sale, ale Sfinților, Mărinților și întru totul lăudaților apostoli, ale celui preasfinț Părintului nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui sfântă liturghie vom săvârși, pentru rugăciunile Sfântului Marului Mucenic și Tămăduitor Pantelimon, ocolitorul acestui sfânt locaș, a cărui prăznuire noi astăzi o săvârșim, pentru rugăciunile Sfântului Ierarh Iosif Mărturisitorul, ocrotitorul Episcopiei Maramureșului și Sădmarului, ale Sfinților Dreptilor Dumnezeiești Părinții Joachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor.
primește rugăciunea noastră, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și ne miluiește pe noi. Că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domn Iisus Hristos, într-o slava lui Dumnezeu Tatăl. Amin. În toate zilele bine Te voi cuvânta și voi lăuda numele Tău în viac și în viacul viacului. Învrednicește-ne, Doamne, în ziua aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și proslăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-mă în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-mă în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-mă în dreptările Tale. Doamne, scăpare Te-ai făcut nouă în neam și în neam. Eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu, că am greșit Ție. Doamne, către Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, că la Tine este izvorul vieții, într-o lumina Ta vom vedea lumină. Tinde mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi.
pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Vremea este asta. Binecuvântată să Dumnezeul nostru totdeauna acum și pururea să veci. Să depinde Domnul pașii voștri, Domnul Păbor. Să o lumenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze într-o noastră slujire, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvintează, Părinte! Binecuvântată este împărăția Tatălui, și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă, Sfântoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Și nașul viață și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Bine leży się kaslacze i poklonienia Otcu i Synu i Świętemu Duchowej, nyní po wszelki czas i na wieki wieków. binecuvintează sufletele tău pe Domnul și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al Lui. Binecuvântat ești, Doamne! Mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea Sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! În noi înșine și unii de alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că a Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția, puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Fericiți cei plânți, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți cei ce flămânzesc și însetoșează de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei milostivi, că aceia se vor
cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Fericiți făcătorii de pace, că aceia fii lui Dumnezeu se vor chema. Fericiți cei izgoniți pentru dreptate, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți veseli când vă vor ocărî și vă vor prigoni și vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră mințind pentru mine. Bucurați-vă și vă veseliți, că plata voastră multă este în cercetează lumea aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pe
la slavă Dumnezeu cu frică și cu tremur, ca niște robi nevrednici și cu milință, aducem acum mulțumire bunătății tale pentru toate binefacele ce au fost asupra noastră. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși, crezând înaintea ta, mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă ta milostivire. La precum ai binevoit a primit până acum rugăciunile noastre și cu milostivire ne-ai îngăducit a ni se împlini cererile, așa și de acum înainte îmbrătăcește-ne sporind dreapta credință, dragostea cea către tine și cea către aproapele, și în toate faptele cele bune și adăugiale tale bineface, împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește-ne de toată leaua întâmplare, dăruindu-ne pace, sănătate, înțelegere și liniște sufletească. Și ne îmbrătăcește pe toți totdeauna mulțumire a duce cele prea bune a grăi și a cântăției și celui până început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh. Să zicem cu toții: Doamne, auzi-ne pe noi și ne miluiește! Ascultă rugăciunea noastră, primește pocăința noastră pentru păcate, oprește noua boală mănânțitoare, precum ai încetat pedepsirea poporului tău în vremea regelui David. Cel ce ești doctorul sufletelor și al trupurilor noastre, dăruiește să ne proșești oricum de boală. Ridicându-i pe laudă din palmul durerii să te slăvească pe tine, Mântuitorul cel milostiv, iar pe cei sănătoși și ocrotește de orice boală. Binecuvintează, întărește și păzește, Doamne, cu harul Tău, de toți cei care cu iubire de oameni și cercălnicie îi îngrijesc pe cei bolnavi la casele lor sau în spitale. Îndepărtează toată boala și suferința din popor și ne învață să prețuim sănătatea și viața cadavrele Tale. Dăruiește-ne, Dumnezeule, pacea Ta și umple inimile noastre de credință neclintită în ocrotirea Ta, de nădejde în ajutorul Tău și de dragoste față de sine și de aproapele, că al Tău este a ne milui și a ne mântui pe noi, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Să zicem cu toți: Doamne, auzi-ne pe noi și ne miluiește! Și fac bine, Sfântă și după cinstită mărăsnirea aceasta.
care aducem
dinainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl procede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a venit prin proroși, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Cântarea de biruință, cântând, strigând, glas înălțând și grăind. Sfânt, Sfânt, Sfânt e Domnul Sabaoth, pline cerul și pământul de mărirea ta. Osana, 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 Osana într-o cei de sus. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Osana, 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 Osana într-un cei de sus. Luați, mâncați, acesta este trupul meu, care se frânge pentru voi, spre iertarea păcatelor. Beți dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu, al legii cele noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă, spre iertarea păcatelor. Ale tale, dintr-o ale tale, ție ce aducem de toate și pentru toate. Dumnezeule, curățește-ne pe noi, cu pe
împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Pace tuturor!
apropiaților. Și sluși pe Sfântul Trup al Domnului Dumnezeului nostru Iisus Hristos, să dea preotului, haideți spune, Agaton Protosingherul, și sluși pe Sfântul Trup al Domnului nostru Iisus Hristos, să dea preotului Gheorghe, și sluși pe Sfântul Trup al Domnului Dumnezeului nostru Iisus Hristos, să dea Vasile, și sluși pe Sfântul Trup al Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus, să dea Ioan, și sluși pe Sfântul Trup al
preacucernici părinți, dinpreună slujitori, iubiți și cinstiți credincioși. Totdeauna, când am venit aici la Sfânta Mănăstire și har Domnului că venim de mulți ani de zile și cunoaștem aproape în amănunt frământările, bucuriile, momentele de cumpănă și evoluția acestei Sfinte Mănăstiri. Întotdeauna am venit aici cu multă bucurie în suflet, pentru că am venit mânați de misiunea sfântă și ascultarea pe care Marele nostru Dumnezeu, Arhiereul Mântuirii noastre, Iisus Hristos, ne-a așezat-o pe umerii noștri. Și în virtutea acestei chemări și misiuni pe care El a așezat-o pe umerii și în ființa noastră, am dat curs chemării și ascultării la care ne-a chemat. Întotdeauna venind aici, la Sfânta Mănăstire, am fost impresionat de evlavia dumneavoastră a tuturor, fără osebire. Întotdeauna m-a impresionat și m-a mișcat sufletește căldura duhovnicească, dragostea și omenia dumneavoastră. Și întotdeauna m-a mișcat Sfânta Slujbă, Sfânta Liturghie. Cum ne mișcă sufletește în fiecare duminică și sărbătoare și ori de câte ori ne întâlnim în actul liturgic cu Mântuitorul Iisus Hristos, jertfitor. M-a impresionat întotdeauna momentul acesta liturgic când am ajuns în cadrul Sfintei Liturghii la rugăciunea împărătească, la rugăciunea domnească. Când în gulcile grai strămoșesc și românesc, am spus toți rugăciunea împărătească pe care însuși Dumnezeu ne-a învățat cum să o rostim. Rugăciunea Tatăl nostru. Și totodată m-a impresionat și am așteptat întotdeauna cu multă emoție sfântă momentul acela în care dumneavoastră cu toții și părinții de etnie ucrainiană au cântat Tatăl nostru în limba ucrainiană. Mi-a plăcut întotdeauna pentru că este în primul și în primul rând rugăciunea care ne unește. Rugăciunea care a rostit-o însuși Dumnezeu. Și am observat cu câtă dragoste și cu câtă emoție în suflet și cu câtă vibrație toți deopotrivă ați cântat-o, așa cum ați făcut-o și astăzi și tot așa să faceți până cât Dumnezeu o să vă dea sănătate pe acest pământ, o să trăiți și să o lăsați moștenire copiilor dumneavoastră. Pentru că, deși trăim pe aceste meleaguri strămoșești și limba oficială și limba poporului român este limba română. Și
și este o obligație și datorie de suflet, nu numai de onoare și respect pentru pământul în care te-ai născut, pe pământul pe care îți câștigi pâinea cea de toate zilele, ci mai ales un respect. Să știi limba poporului român, limba poporului în care te-ai născut. Nu pot să înțeleg și nu voi înțelege cum cred că nici dumneavoastră, cei care sunteți oameni cu minți, oameni cu suflet viu și minte sănătoasă și rațională, nu puteți să înțelegeți cum aici, în statul nostru român, sunt etnii conlocuitoare cu noi, calcă același pământ cum îl călcăm și noi, lucrează același pământ, își câștigă pâinea cea de toate zilele, stau sub același petic de cer și cu înverșunare se încăpățânează să vorbească limba poporului român. Acest fel de oameni nu ne fac cinste. Și în primul rând, lor nu le face cinste să se numească că sunt români de altă etnie. De aceea, aici, la noi, în Maramureș și în Sărmar, oamenii frumoși, oamenii dăltuiți și rânduiți de Dumnezeu să stăpânească acest pământ, știu, perseverează și își păstrează cu sfințenie limba, porcul și datinile. Și știu și de aceea spun, și cred că sunt în asentimentul dumneavoastră al tuturor, cei care sunteți prezenți aici, că și nu cred că există în ținutul binecuvântat al Maramureșului voivodal și Maramureșului istoric, în Maramureșul de sărbătoare, dincolo de munți, dincolo de Muntele Butăi, în Baia Mare și în cealaltă zonă, și mergând până la interferența cu județul Bihor, unde se întinde area administrativă a episcopiei noastre ortodoxe române, a Maramureșului și Sădmarului, nu cred că există, cel puțin n-am auzit până acum, ca frați de aceeași credință, cum sunteți dumneavoastră aici, în această zonă de etnie ucrainiană, să nu știe limba română. Cine nu știe limba română trebuie să-i fie mare rușine, să aibă rușine. Așa cum cei care sunt plecați peste mări și peste țări, trebuie să învețe limba poporului în care își câștigă pâinea cea de toate zilele, ne uitând însă limba mamei și a tatălui, așa și noi aici, pentru că suntem un stat unitar, român. Și aici flutură steagul românesc, roșul, galben și albastru, care este sfânt. Și sub flamura lui ne adunăm cu toți. Pentru noi, pentru români, indiferent că suntem români curați, indiferent că suntem ucrainieni, dar tot români curați trebuie să fim, steagul tricolor și imnul național are aceea simbolistică. Pentru că ostașii români care au căzut pe toate câmpurile de luptă,
în lagăre și în închisori. Pentru demnitatea poporului român și slava Sfintei noastre biserici au fost deopotrivă locuitori ai acestor meleaguri. Și ei, și de la ei, de la jertfelnicia lor, noi, cei care suntem astăzi, și lăsăm copilașilor acestora, și prin ei, moșilor și strămoșilor și urmașilor lor, lăsăm cu litere de aur, că aici, pe aceste meleaguri, unde și-au jertfit înaintașii noștri, este o singură limbă, un singur popor. O singură credință mărturisitoare a adevărului revelat, care este credința sfântă, apostolică și nealterată pe care Mântuitorul Iisus Hristos ne-a lăsat-o nouă tuturor și prin succesiunea apostolică până în zilele noastre și până la sfârșitul viacurilor. De aceea am făcut această incursiune scurtă, bucurându-mă și lăudându-vă pe dumneavoastră și apreciindu-vă pe dumneavoastră pentru că v-am auzit vorbind și în limba mamei, dar mai ales în limba poporului român. Iar la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, de aceea am încuvințat și Preasfințitul Iustin întotdeauna am încuvințat și se bucură. Așa cum am bucurat și eu când am auzit și v-am auzit cât de frumos ați cântat Tatăl nostru, Ocenaș, Ocenaș. Așa să faceți. Și părinții la Sfânta Liturghie au cerut binecuvântare ca să spună rugăciunile și exponisele în limba ucraineană. Și m-am bucurat. Pentru că formăm aceeași unitate. Unitatea poporului român. Și pentru acest lucru vă apreciem. Și vă binecuvântăm într-un numele Domnului nostru Iisus Hristos. Am venit în această zi, ne-a chemat Dumnezeu prin mijlocirea Sfântului Său mucenic. Marele între mucenici, Panteleimon, a cărui prăznuire noi astăzi o săvârșim și care este patronul duhovnicesc al bisericii de la demisorul Marii Biserici de aici, de la Petrova, care în anul 2017, data de 16 iulie, a fost sfințită de către Părintele nostru duhovnicesc al tuturor maramuleșenilor și sădmărenilor, Preasfințitul Iustin, a fost sfințită și închinată lui Dumnezeu și atunci a primit ca drept ocrotitor și patron duhovnicesc pe Sfântul Mare Mucenic și Tămăduitor, doctor fără de arginți, Panteleimon. Un mare și plăcut bărbat duhovnicesc al lui Dumnezeu. Aș dori câteva cuvinte, pentru că nu doresc să mă lungesc foarte mult. Aș dori doar în câteva cuvinte să schițăm portretul istoric și biografic al Sfântului Panteleimon, a cărui prăznuire o să săvârșim. Spune în Sinasarul zilei și în istoria lui că s-a născut în anul 275. Mama lui era creștină, iar tatăl era păgân. Tatăl, de condiție și ca formare intelectuală și statut deosebit în Imperiul Roman, iar mama o creștină autentică care credea în Hristos. Era vremea prigoanelor împotriva creștinilor. Și tatăl l-a dat la școli înalte, a făcut școli alese, studiind printre altele și medicina. Dar nu era mulțumit
pentru că el căuta mai mult, pentru că era un spirit îndrăzneț și foarte inteligent și deșghețat la minte. De aceea el căuta mai mult. Știa de la mama lui, care de mic copil l-a învățat tainele Împărăției lui Dumnezeu și îi spunea, așa cum dumneavoastră, mamele, aveți obligația sfântă referitor la copilașii dumneavoastră să-i creșteți în dreapta credință. Pentru că primul preot care este în viața unui copilaș este mama lui. Nu tata. Mama. Mama este primul preot, primul sacerdot. Mama simte cel mai mult. Ea știe ce înseamnă. Ea este cea care, atunci când îl alăptează, se gândește, numai ea știe la ce. Mama este cea care, atunci când pruncul adorme pe brațe, la cine se gândește? Mama este singură ființă de pe pământ care doar ea știe la ce se gândește atunci când copilașul ei este așezat în pătuțul lui și doarme. Mama este cea care îl înseamnă cu semnul Sfintei Cruci atunci când el are o tresărire în somn și este tulburat. Mama este cea care îl înseamnă cu semnul Sfintei Cruci pe trupul lui și pe fruntea lui. Și pe mânuța lui, dacă este cu putință, îi așează o metanie. De aceea, pe când crește, mama este cea care îl aduce la biserică, îl ține în brațele ei sfinte, pentru că orice braț, brațele femeii, brațele mamei, sunt brațe sfinte. Pentru că ele au această destinație de a îmbrățișa. Îmbrățișare sfântă. Îmbrățișarea pe care o arată față de soțul ei, îmbrățișarea pe care o arată față de pruncuții ei. De aceea, primul preot și primul sacerdot al familiei este mama. Așa cum primul preot a fost în viața Sfântului Pantelimon mama lui. De aceea, el, știind de la mama lui că pe lângă știința pe care el a dobândit-o urmând cursurile și specialitatea de medicină, știa că există un alt medic. Doctorul doctorilor și medicul medicilor, care a făcut cerul și pământul. Iisus Hristos, Tămăduitorul sufletelor noastre. De aceea, mama lui l-a învățat. Și când a fost mare, Dumnezeu l-a chemat. L-a chemat vorbindu-i printr-un preot al lui Dumnezeu cu numele Ermolae pe care ieri l-am cinstit. El, după ce a primit primele povețe și învățături de la mama lui, Dumnezeu l-a rânduit ca să interfereze în viața Sfântului Pantelion. Așa s-a numit înainte de a fi chemat de Hristos Dumnezeu, schimbându-i numele în Pantelimon, ce care înseamnă cel milostiv. Și sub povața bătrânului preot și înțeleptului preot Ermolae, a aflat mai multe despre Mântuitorul Iisus Hristos. Și bineînțeles că, botezându-se și crezând în Hristos, Dumnezeu nostru, a făcut multe minuni. Pe lângă pregătirea lui intelectuală, în știința medicinei,
avea și darul lui Dumnezeu, pentru că a început să-L iubească pe Dumnezeu. Și cum se întâmplă, pentru că atunci când, și atunci ca și acum, ești căutat de oameni sau ești vorbit de bine sau așa mai departe, sau sunt așa de prilejuri, cei din jurul tău devin invidioși și geloși. Și această boală a invidiei este foarte gravă, pentru că te macină în interior. Când vezi că unul, o persoană, sau o familie, sau o localitate, sau un județ, sau o regiune, sau o țară, are anumit ascendent din punct de vedere fie spiritual, intelectual, fie administrativ, economic, fiecare dintre noi parcă există acest flagel al interiorului nostru, această stare de păcătoșenie și ne face invidioși și chiar geloși. Nu de multe ori spunem noi, spunând și afirmând, uitându-ne parcă cu invidie și poate să nu zic cu răutate, pentru că răutatea nu are ce căuta între noi și în vocabularul nostru. La anumite țări care sunt mai dezvoltate, căutăm și ne uităm și spunem, da, ei pot, de ce noi nu putem? Și parcă suntem invidioși pe ei. Asemenea, și pe anumite persoane care vedem că se dezvoltă, sau anumite familii care sunt prospere. Și ești invidios. Și spui, de ce? Cu tare și cu tare familie nu știu eu sau nu-i cunosc eu că sunt mai rău și mai păcătoși decât mine sau decât familia mea. Și iată că ei sunt mai bogați, le merge mai bine. Uite, și-au făcut o casă mai frumoasă. Uite, și-au schimbat acoperișul. Uite ce curte au. Uite ce mașină și ce gospodărie au. Și le merge bine. Dar de multe ori, iubiți credincioși, aceste bogății, dacă nu sunt temeiate pe adevăr, în spatele lor este diavolul. De aceea, invidia, ca și bogăția câștigată pe nedrept, este de la diavolul. De aceea, invidia este de la cel rău, de la cel necurat. Nu trebuie să fim invidioși. Însă există această stare și între noi, preoții, ca să o spunem. Să spunem, cum să nu fim? Suntem invidioși de multe ori. Dacă, să o spun cu subiect și predicat, dacă se întâmplă într-un an de zile să mergem de 2 sau de 3 ori într-o parohie sau la o mănăstire, imediat se sesizează că zice, la noi n-a scos decât o dată sau poate n-a scos niciodată. Și aici intervine invidia. Nu pot să zicem că este gelozie sau răutate, dar există, pentru că toți avem aceste stări. Și nu este neapărat un păcat atunci când nu este cu răutate, pentru că se poate omite dintr-o neglijență sau dintr-o greșeală. Însă revenim. Pentru faima lui și pentru că era căutat de către lume, medicii din Nicomedia, unde s-a născut în Asia Mică, Sfântul Pantelimon, au devenit invidioși pe el. Și ce au făcut? Cunoscându-i viața și cunoscând că el este creștin ascuns, l-au pornit la împăratul Maximian, care domnea în acea perioadă la Roma. Și i-au spus că tânărul Pantelion este creștin și că el nu aduce jertfă idolilor cum aduc ei și cum aduce împăratul. Iar împăratul de la Roma era considerat în acea perioadă, era considerat ca un zeu, asemenea unui zeu. Îi se închina Dumnezeu și om, zeu. Așa erau considerați ei în lumea aceea păgână. Și atunci a fost chemat de către împărat să au urmat cuvintele de înduplecare.
făgăduindu-i marea și sarea, făgăduindu-i că o să fie direct medicul personal al lui, a împăratului Maximian. Însă să îl părăsească pe Hristos și să aducă jertfă zeilor păgâni și împăratului. Și atunci el a spus: eu te cinstesc, împărate, și te respect. Dar există un Dumnezeu. Există Dumnezeul cel viu, care a făcut cerul și pământul și tot ceea ce se vede și nu se vede. Care este Iisus Hristos, doctorul doctorilor și stăpânul stăpânitorilor. Lui mă închin. Și oricâte cuvinte ai folosit tu, și dacă mai trimite, ori în ce parte a lumii, dacă mai bate, mai schinjui, eu nu mă voi lepăda de Iisus Hristos, Dumnezeul meu, în care cred. Și atunci a fost trimis în închisoare și de multe ori bătut asemenea Sfântului Marele Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir. A fost bătut, schinjuit, strujit cu unghii de fier, aruncat în mare, aruncat într-o groapă cu var nestins. A fost obligat ca să încalțe încălțăminte înroșite în foc și să umble cu ele, iar ele erau țăpușe care îi străbăteau talpa picioarelor lui, și din toate acestea Dumnezeu l-a păzit și a ieșit nevătămat. Iar în cele din urmă, pentru că Dumnezeu Hristos, Mântuitorul nostru, îl întărea, la urmă și în urma credinței lui, mulți părăseau păgânismul și treceau la creștinism, pentru că se făceau minuni și erau învederate în viața lui, atunci împăratul a hotărât să-i taie capul. Și se spune că în ziua de 27, în anul 304, după Hristos, deci în secolul al III-lea, în ziua de 27 iulie 304, i s-a tăiat capul din porunca crudului și tiranului împărat Maximian. Și a fost legat de către soldați, a fost legat de un măslin. Și în momentul în care un soldat, luând sabia, i-a tăiat capul, în momentul acela, în loc să curgă din trupul lui, cum era firesc, pentru că în trupul omului și în trupul vietăților este sânge, nu sânge. În loc să curgă sânge, o minune, a curs lapte în locul sângelui. Pentru că unde vrea Dumnezeu, se biruiește rânduiala firii, pentru că poate toate câte le voiește. Aceasta este, iubiți credincioși, în mare și pe scurt istoria muceniciei a unui sfânt mare în fața lui Dumnezeu din punct de vedere duhovnicesc, a Sfântului Mare Mucenic Pantelimon, un tânăr de numai 29 de ani. Un tânăr mucenic. Și mă gândeam în timpul Sfintei Liturghii la cuvântul pe care urma să îl adresăm și să-l ținem aici în prezența dumneavoastră. Și mi-a venit un gând care ar fi următorul. Primul dintre mucenici a fost însuși Dumnezeu. Deci primul mucenic, cunoscut în istoria noastră bisericească, a fost însuși Dumnezeu. În persoana divină umană a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. N-a fost primul mucenic nici Sfântul Ștefan, nici Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir, n-a fost nici Sfântul Ignatie Teoforul, n-a fost nici Sfântul Pantelimon, ci a fost însuși Fiul lui Dumnezeu făcut om. Primul mucenic care și-a dat viața pentru noi
ca noi astăzi aici și acum să putem să stăm aici ca și apostolii odinioară la loc șes, să stăm aici să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu și să ne câștigăm Împărăția lui Dumnezeu. Deci primul mucenic a fost Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Pe mucenicia Lui, pe jertfa Lui, s-a întemeiat biserica și întemeind biserica de-a lungul secolelor și până astăzi, sute și mii de mucenici și oameni al lui Dumnezeu și-au dat viața pentru El, pentru Fiul lui Dumnezeu, cum a fost și Cel pe care noi astăzi îl prăznuim. Care ar fi mesajul sărbătorii de astăzi? În primul și în primul rând, iubiți credincioși, Dumnezeu este minunat întru Sfinții Lui, Dumnezeul lui Israel. Și Sfinții sunt casnicii și prietenii lui Dumnezeu, cum este și Sfântul Pantelimon. Noi, cei de astăzi, din mileniul al treilea, îi mulțumim lui Dumnezeu că aici și acum, în țara noastră și în multe părți din această lume, Dumnezeu încă ne rabdă și n-am trecut prin încercările prin care au trecut Sfinții Mucenici. Mai există într-o parte a lumii, în Siria, în Irak, în Afganistan și în acele țări din răsărit unde și astăzi și acum și ieri și alaltăieri mor creștini pentru că cred în Hristos. Se spune într-o statistică a Organizației Națiunilor Unite că în fiecare an, în țările amintite, mor prin mucenicie, prin decapitare sau prin împușcare sau prin diferite forme până la 200.000 de creștini. Astăzi, în mileniul al treilea, în acele țări în care domină islamul și musulmanii, cei care nu se leapădă și nu vor să se lepede de Hristos, pentru că acolo sunt mulți creștini, suferă mucenicie. Nouă celor de astăzi, din țara noastră și din majoritatea țărilor creștine, noi nu suntem supuși la această stare de mucenicie. Însă avem mucenicia noastră. Avem și noi crucea noastră de purtat. Avem și noi crucea vieții noastre pe care Dumnezeu a îngăduit-o să o purtăm fiecare dintre noi. Și care dintre noi poate să afirme că nu are o cruce mai mare, mai grea sau mai puțină sau mai ușoară decât alții. Pentru că în fiecare casă, în fiecare familie, fiecare persoană de pe acest pământ are o cruce mucenicească de purtat. Soția are crucea familiei de purtat, crucea soțului și a pruncilor. Soțul are crucea muceniciei de a întreține familia și a avea grijă ca să pună ceea ce trebuie pe masă, să câștige pâinea cea de toate zilele. Și toți împreună avem această cruce, iubiți credincioși, cum am spus, mai grea sau mai puțin grea. Dar toți avem. Iar, Doamne ferește, dacă avem o cruce a ființei noastre, dacă trupul nostru, un organ al ființei noastre biologice, s-a îmbolnăvit de o boală grea sau mai puțin grea. Și aceasta constituie pentru fiecare dintre noi o stare de mucenicie dacă ne o ducem cu demnitate și nu ne plângem. Să-L facem vinovat pe Dumnezeu pentru boala noastră sau crucea noastră.
să-L culpabilizăm pe Dumnezeu și să-L întrebăm de ce? Pentru ce mi-a îngăduit să mi se îmbolnăvească trupul meu? De ce? Pentru că eu te cinstesc pe tine, te iubesc. N-am făcut mai mare rău decât au făcut alții. Nu sunt mai păcătos decât alții. Acestea sunt întrebări pe care fiecare dintre noi ni le putem pune. Și de multe ori ni le punem, dar nu este foarte duhovnicesc din punct de vedere scripturistic și biblic. Pentru că Dumnezeu nu îngăduie mai mari încercări peste viața noastră, în sufletul și în trupul nostru, decât le putem duce noi. Și crucea care ne este rânduită și cea mai potrivită, o îngăduiește Dumnezeu ca să vină în familia noastră, în ființa noastră, să ne ducem crucea muceniciei. Și sub această formă să ne câștigăm pâinea cea de toate zilele și mai ales să conștientizăm că nu putem să facem fără Dumnezeu absolut nimic. Și astfel, în chip pedagogic, ținând capul, cum spunea atât de frumos și atât de profund, Marele Sfânt al lui Dumnezeu, cuviosul Siluan Atonicul, care s-a nevoit la mănăstirea Sfântului Panteleimon din Sfântul Munte, la Rusicon, un sfânt contemporan cu noi. Ține mintea în iad și nu deznădăjdui. Acceptă tot ceea ce îți vine cu îngăduință de la Dumnezeu, dar nu deznădăjdui. Pentru că îngăduie Dumnezeu să vină asupra noastră cât e o încercare în chip pedagogic, ca să nu ne punem încrederea nici în forțele noastre, nici în tinerețea noastră, nici în forța trupului, nici în inteligența noastră, nici în bani, nici în avere, ci în singur Dumnezeu de la care vine tot binele, izvorul Harului și al adevărului. Acesta este mesajul, iubiți credincioși, în această sfântă zi de prăznuire a Sfântului Marelui Mucenic Pantelimon. Acest lucru ni-l transmite nouă celor care suntem prezenți aici, Dumnezeu, ci să ridicăm mâinile noastre și sufletele noastre la Dumnezeul lui Pantelimon. Cum l-a ajutat Dumnezeu pe Pantelimon, așa ne va ajuta Dumnezeu și pe noi. Lui Dumnezeu să fie slava, cinstea și închinarea, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Prea Sfințite Părinte, binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților, Măriților și tuturor lăudaților apostoli, ale celui de Sfinți Părintelui nostru Ioan, Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui Sfântă Liturghie am săvârșit. Pentru rugăciunile Sfântului, Sfințitului Mucenic Pantelimon, a cărui prăznuire noi astăzi o săvârșim, ocrotitorul Paraclisului Sfintei Mănăstiri. Pentru rugăciunile Sfântului Ierarhios și Mărturisitorul, ocrotitorul Episcopiei Maramureșului și Sădmarului, ale Sfinților Dreptilor Dumnezeiești Părinți Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.
stați aici cu noi, urcați în altar, urcați, două vorbe. Dragi cite, Părinte Sistop, vreau să vă mulțumire Uite aici cu voi. că ați venit în mijlocul nostru astăzi de a săvârși taina Sfintei Liturghii Arhierești. Nu vreau să spun tare multe, pentru că a spus Preasfinția voastră destul de multe. De aceea bucuria este foarte mare, chiar la început de săptămână, în prima zi a săptămânii. Ne-a adus bucurie nouă tuturor. De aceea ne-am gândit ca să aveți ca amintire din partea părinților în această Sfântă Mănăstire și a credincioșilor care ne vizitează foarte mult, să vă oferim o icoană cu Sfântul Mare Mucenic Pantelimon. Da, mulțumesc, da, foarte frumoasă. Da. Mulțumesc, Părinte Stareț. Chiar vreau să vă mărturisesc că la mănăstire aveam icoana cu Sfântul Pantelimon, dar la Episcopie nu am avut și iată că Dumnezeu a făcut milă cu noi și ne-a trimis astăzi aici să venim să fim împreună cu dumneavoastră, să sărăm acolo la centrul eparhial Sfântul Mare Mucenic Pantelimon, Marele Tămăduitor și Doctor fără de arginți. Vă mulțumesc de suflet, Părinte Stareț, mulțumesc de asemenea tuturor credincioșilor care au participat și preoților. Da. Vreau să vă mulțumire părinților împreună slujitori care sunt astăzi aici și vouă tuturor pentru prezența astăzi care ați venit și dorim ca Bunul Dumnezeu să reveți har, mire, binecuvântare peste Preasfinția voastră ca să veniți mai des. Că Preasfinția voastră veniți des aici la noi și ne bucurăm tare. Da, câteodată într-un an sunt venind de 2 ori, poate chiar de 3 ori. Acum anul acesta a fost și este încă încercarea aceasta care a venit peste întreaga lume, cu pandemia și cu boala asta care ne face să ne ținem mai departe unii de ceilalți, cel puțin așa a fost o lună de zile, să ne dăjduim în puterea lui Dumnezeu că vom trece cu bine și peste această încercare. Însă, peste toate mila lui Dumnezeu și doar când va rândui Bunul Dumnezeu, atunci vom reuși să trecem peste această încercare, pentru că cei cu neputință la oameni este cu putință la Dumnezeu. Fiți încredințați de dragostea lui Dumnezeu, de rugăciunile Sfinților și de puterea tămăduitoare prin Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, a Sfântului Mare Mucenic și Tămăduitor Pantelimon. Dumnezeu să binecuvinteze, Dumnezeu să vă dea sănătate tuturor. Vă fericim și vă mulțumim că v-ați făcut timp să veniți, să fiți împreună cu noi acum în această sfântă zi de prăznuire a unui mare bărbat duhovnicesc al lui Dumnezeu, care este Sfântul Mare Mucenic Pantelimon. Ducem bucuria întâlnirii cu dumneavoastră de aici, de la Sfânta Mănăstire și vedeți dumneavoastră chiar acum când am încheiat, am zis pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, așa a rânduit Dumnezeu. Și noi nu vrem să-i dăm o altă interpretare decât cea reală și sfântă, că toate le rânduiește Dumnezeu. Dar ați văzut? Mila lui Dumnezeu, minunile Sfinților. Nu e vedecia noastră, este mila lui Dumnezeu. Până când am încheiat Sfânta Liturghie, ați reușit și a stat aici frumos pe iarbă, așa frumos ca și Sfinții Apostoli, când Mântuitorul le vestea Evanghelia. Iar când am încheiat, Domnul Hristos a trimis norișorii aceștia, așa și dintr-o dată a trimis Domnul Ploaie și îmi trimite și acum. Sunt lacrimile Sfântului Pantelimon, sunt lacrimile de bucurie ale Sfinților, ale Maicii Domnului și sunt o binecuvântare, sunt ca o aghiazmă care vine peste dumneavoastră și peste noi. De aceea să-i mulțumim și sub această formă, pentru că El ne-a arătat încă o dată, Dumnezeu, că a primit rugăciunea și jertfănicia dumneavoastră, că este o zi peste săptămână și, cum se zice cu la lui în Maramu,
fiecare ar fi avut de lucru sau de găzăluit. Ar fi avut de găzăluit la casa, la familia lui, ar fi avut de lucru, dar v-ați găsit timp și ați sacrificat să veniți la Sfânta Mănăstire. Aceasta este lucrarea lui Dumnezeu. Vă mulțumim, vă fericim și totodată să nu uităm pe teologii noștri, grupul teologului și a episcopiei noastre. Mulțumim că au cântat atât de frumos, mi-a plăcut foarte mult. Am simțit ca și la noul cer, foarte frumos, așa duhovnicește după sufletul nostru, așa și după credința noastră și părinților preoți, fraților preoți. Le mulțumesc. Le mulțumesc că ați fost împreună cu noi. Dar este un semn de civilizație, de normalitate, de societate, de iubire, armonie și toate celelalte lucruri sfinte plăcute de Dumnezeu. Și nu în ultimul rând vreau nu să-l laud, că lauda se cuvine doar lui Dumnezeu. Noi trebuie să spunem cuvinte de apreciere. Și vreau să îmi exprim bucuria și aprecierea față de activitatea Părintelui Stareț, Agaton, care aici, împreună cu obștea Mănăstirii și cu obștea cea mare care sunteți dumneavoastră, mulți prezenți, dar și mai mulți neputând să fie prezenți astăzi aici, au ctitorit aici pentru veșnicie această Sfântă Mănăstire închinată lui Dumnezeu. Este a noastră, a poporului român, a credincioșilor din Maramureș și Sădmar și noi am închinat lui Dumnezeu. Și primul care a fost, care și-a dăltuit numele în această lucrare sfântă și sfințitoare care este Sfânta Mănăstire, este Părintele Stareț Agaton. De aceea, cu bucurie și cu apreciere, îl binecuvântăm și rugăm pe Dumnezeu să-i dea sănătate, spor și ajutor de la Dumnezeu și să aibă grijă, o spun aici, Părinte Stareț, o spun răspicat, să aveți grijă să vă îngrijiți și de sănătate, de sănătate trupească. Pentru ca să puteți să stați aici, de veche, aici, în mijlocul credincioșilor, ca ei să poată să vină aici și să găsească cuvânt de binecuvântare, cuvânt de mângâiere, să găsească candela aprinsă și pe Hristos care să le vorbească prin gura și prin activitatea și prin lucrarea duhovnicească a Sfinției voastre. Vă binecuvântăm să trăiți la mulți ani, vă mulțumim pentru dar, pentru cadou. Dumnezeu să vă dea sănătate tuturor, să ne întâlnim cu pace și cu sănătate mulți ani de acum înainte aici, în parohiile din Maramureș și Sădmar. Și acolo unde ne va prima Dumnezeu. Dumnezeu să primească și Maica Domnului să ne pocotească și Sfântul Pantelimon să ne binecuvinteze cu har și dar. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de ce să fie, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze și să ne ocrotească. Să duceți binecuvântările noastre și la preasfințitul că v-a delegat... Apoi chiar crezi că nu o să le duc? Dar apoi chiar crezi că n-am venit în numele preasfințitului? Chiar crezi că... Acum glumim. Da, pentru că noi una suntem. Așa cum preasfințitul Iustin 22 de ani a fost împreună cu preasfințitul Justinian, de veșnică pomenire, în 2018 suntem în același Duh. Întocmai ca și Tata cu Fiul. Așa suntem, după modelul treimic, când merge preasfințitul, ca și cum aș fi și eu. Când merg eu în dreapta și în stânga, ca și cum ar fi și Tata, Părintele, preasfințitul Iustin, Părintele nostru duhovnicesc. Deci există această legătură sfântă și duhovnicească în Dumnezeu, de aceea să nu vă îndoiți,
nicio clipă, întotdeauna când suntem, deși de multe ori suntem împreună și este foarte frumos, numai că sunt multe obligații și atunci trebuie să mergem unul în dreapta și unul în stânga, dar noi suntem una, pentru că suntem de la aceeași mamă. Mama care a fost și este Mănăstirea Rohia, Preasfințitul Iustin a fost pentru mine tată și mamă, m-a crescut de la 14 ani și la vârsta maturității, când probabil m-a chemat să fiu alături. Și sub oblăduirea duhovnicească a Părintelui nostru, ne creștem odată și cu vârsta și cu înțelepciunea. Dumnezeu să vă dea sănătate și bucurie. La mulți ani tuturor! Vreau să vă mulțumire și colegilor care au ca să mulțumim prezența voastră, dar și eu trebuie să mă mulțumesc că au venit. Așa, foarte bine. Era în ultimul timp, că vineri am aflat că da. Bun. Și vreau să mulțumesc celor care au aflat să pregătească. Când veți pleca acum, vor fi 2 preoți care vor mirui și aici jos veți primi fiecare câte un pachetel cu binecuvântarea mesei. Așa, și ce să mai spun, copilașii și tinerii care ne-au întâmpinat, cred că din Petrova. Așa e foarte frumos, o întâmpinare voivoda, așa cum sunteți dumneavoastră aici, voivod. Așa vă place și așa îi place și Preasfințitului să spună voivoda. Dumnezeu să vă răsplătească și să vă oglotească, iubiți tineri, foarte frumos. Și cei care au avut inițiativa, doamnele, nu știu, învățătoare, profesoare sau doamna preoteasă, Thank you.